Salutare, dragi grădinari! Tocmai am adunat câteva verdețuri pentru o salată acum de prânz și vreau să mă apuc să culeg și ridichea, prima legumă, s-ar putea spune așa, mai consistentă din sezon, da? Și apropo de ridiche, știați că ea e cultivată de pe timpurile egiptienilor? Ea se regăsește chiar în ieroglifele lor, deci asta înseamnă cu 4700 ani în urmă ea deja era cultivată și foarte apreciată. Eu o am în mai multe varietăți, căci da, ridichea poate avea mai multe culori și forme și gusturi. Și dacă acest subiect vă interesează, atunci haideți să facem o mică prezentare a ridichilor. Să începem, deci, cu o varietate care printre cele mai clasice și se numește la mine, deci, soiul 18 zile, deci e un soi francez. Ridichiușile sunt de calibru destul de mic, căci, da, deci ideea că în 18 zile, sau hai zicem 3 săptămâni de la sămânat, aveți produsul deja gata. Sunt printre cele mai cunoscute, deci primele pe piață, sunt așa cilindrice tubulare cu o parte albă, o parte roz. Și de regulă, da, au un gust destul de blând, deci ele aici deja la mine sunt îmbătrânite, căci da, printre primele au fost și doar am vrut să vă arăt cum arată. Ridichea este o legumă care se asociază foarte bine cu diverse legume, deci aici e cu salată, partea cealaltă unde v-am arătat era cu morcov și cu ceapă. Și în general merge și cu tomate, cu mazăre, cu fasole. Așa, acum aici avem un al doilea soi, îmi place foarte mult, îi spune național, este și el un soi francez. Uitați-vă ce calibru avem aici, cu toate că încă ridichea nu e îmbătrânită. Și are o textură uimitor de onctuoasă. N-am gustat, n-am întâlnit niciodată așa ceva la ridichi. De asta și am decis să-l păstrez, să-l multiplic pentru semințe. Uitați-vă ce calibru superb! Dacă tot a venit vorba de soi de legume pentru semințe, mi-a venit mie zilele trecute așa o idee pe care doream să o împart cu voi ca să știu ce părere aveți. Așa, ideea care? Dacă ați dori să adoptați un soi din legumele pe care le voi crește spre a produce semințe în acest an. Ideea e că cu o susținere financiară mă ajutați în acest proces de multiplicare a semințelor care ați înțeles și cred că cunoașteți și voi singuri. Este unul destul de anevoios, complex, îndelungat și cu multe riscuri. Așadar, nu știu, spuneți-mi ce părere aveți, cum vă pare ideea sau dacă aveți poate careva alte sugestii și ca să știu dacă să pregătesc această listă cu soiurile disponibile spre adopție sau dacă nu și rămâne așa cum este. Așadar, continuăm cu ridichile noastre. Nu știu de ce, dar pe piață suntem cu toți obișnuiți cu ridiche de culoare roz, uneori așa mai înspre roșu, dar ridichile pot avea de fapt culori foarte diverse și forme destul de diverse. Aici am un soi alb și din punctul meu de vedere, din tot ce am gustat până acum, sunt cel mai blânde la gust. Deci pentru copii sunt cele mai apreciate, sunt foarte socoase, pot avea un calibru și mai mare decât atât, deci capătă o formă așa cilindrică pe parcursul creșterii și devin ca niște țurțuri mari. Uitați-vă! Și netedă, perfect netedă și se vede super, super socoasă. De fapt, în acest rând, eu am făcut o combinație de ridichi, deci cele albe, care tocmai v-am prezentat, și aceste galbene se numesc Jalteva, deci e un soi polonez, dacă nu mă greșesc. Calibrul poate fi unul destul de mare,
Cojița e cumva așa mai rugoasă, da? Dar are un gust și ea foarte deosebit, crocant, bineînțeles, ca toate ridichele, dar destul de interesant la textură, relativ de blând, dar totuși cu careva nuanțe specifice ridichilor. Apropo, deci cam vedeți că majoritatea ridichilor mele deja merg pe îmbătrânire și respectiv pe înflorire. Eu de mult doream să fac videoul, dar tot erau altele care o luau înainte. Și da, ridichea este deci prima legumă, așa să zicem, mai consistentă din sezon și totodată este cea care chiar are nevoie, necesită de foarte multă apă ca să crească și orice fluctuație de apă, fie deci prea puțină, ea îndată reacționează și se face poroasă înăuntru sau dacă e prea multă mai poate și crăpa. Deci de aia e important să semănați la timp, de cum se dezgheață pământul și un pic se încălzește, de regulă e bine să o semănăm. Și dacă sunteți mari iubitori de ridichi, e bine la fiecare săptămână sau 10 zile să semănați alt rând cât e primăvara și să savurați această legumă care este foarte bogată cu minerale și nutrienți. Chiar dacă mulți un pic o denigrează față de alte rădăcinoase precum morcovul și sfecla, ridichea are avantajul că are foarte, foarte mulți vitamine și minerale anume, precum zincul, fierul, cupru, seleniu și multe altele. Mai am aici un soi de ridiche verde, primite semințele din Kazahstan, dar nu știam că ea e de tip daikon, deci lor le trebuie minimum 2 luni de creștere și respectiv ele se pun mai curând toamna, deci la finalul verii sau spre toamnă, ca să aibă această perioadă răcoroasă îndelungată pentru dezvoltare. Respectiv, ea neavând condițiile de care avea nevoie, s-a ridicat în floare, pur și simplu, deci nu am avut rădăcină, ci iată aceste flori care sunt superbe și care le plac insectelor, deci atâta timp cât nu am nevoie de fâșia aceasta, le voi lăsa să înflorească și să mai hrănească insectele și alți auxiliari. Plus că e superbă, nu? În această parcelă a fost încă un soi de ridiche, soiul polca și ca să vedeți, deci tot e o ridiche bicoloră ca primul soi care v-l-am arătat, dar vorbim de cu totul alt calibru, deci sunt mai mari, cilindrice, mai curând eliptice decât cilindrice tubulare ca primele și respectiv au o perioadă de creștere mai îndelungată și o textură diferită, destul de uimitor de densă și nu se golesc înăuntru prea repede. Bine, aici iarăși, cum am spus, ele deja își termină ciclul și merg pe înflorire, dar vă dați seama că este o diferență de calibru. Ridichele mai pot fi și violete și de alte forme și chiar cu pulpa în interior de o culoare diferită față de coajă. Deci diversitatea e foarte mare dacă sunt amatori. Iată și puiușorii vin aici să aprecieze ridichile. Deci dacă sunteți amatori de ridichi, vă recomand să încercați cât mai multe soiuri diferite, căci gusturile variază în mod extraordinar de la una la alta.